Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vreau să-mi fac o promovare la contul meu de Instagram. Mi-arată că sunt live, dar nu sunt live. Contul meu de Instagram este acesta. Vedeți, așa se cheamă. Vedeți aici sus. Speedy123 Sped. Ok? Uite, vedeți, nu am urmăritori, deci contul ăsta este nou. Și vedeți aici jos să-mi arăt fața, deci intrați aici cât mai repede, pentru că o să-mi vedeți fața. Deci, da, cam atâta. Am făcut un mini-vlog, bine, nu a fost un vlog, vreau să vă arăt contul meu de Instagram și cam atâta. O să mai fac un video noaptea, deci un video horror. Nu știu neapărat ce joc o să mă joc, dar caut eu un joc pe Magazine Play. Ok, pa, pa, ne vedem, dragii mei abonați, pa, pa!